Ți-ai dat drumul la ciolane, a? Da, da. Deci... Dar ce ți-ai pus, mă, în cap? Cum ce mi-am pus în cap? Bonetă, dacă vine Piodone pe la mine, ce fac? Vine Piodone. Dai cu minte. Deci am pus ciolanul, da? Așa. Băgăm niște usturoi. Da? Din belșug, că este. Băgăm sare. Voi băga sare, că dau la mănâncă mult. Piper, boabe. Din belșug, că este. Da? Asistii și pe barosănel. 2 foi de dafi. Lăsăm să fiarbă. Mamă, ce e aici, mă? Pentru nu te uiți cum pleacă! Mamă. Și aici ce e, mă? Cum mă ce? E de-alea cu motuvă. În seara asta În seara asta atât tabarule. mănânci. Cea mai mare fericire acum pe tine. Îl stropim cu ulei de măsline. După ce l-am fiert 60 de minute, 70. 70 mai bine de minute. Așa dietă. Ce? Așa dietă. Punem paprika. Mamă, știi cum pleacă? Arde. Uși, el pe foc. Așa, frate. Uite cum arată. Mare bunătate. Piper! Curcubeu cu cerugurii. Da? Usturoi. Praf de usturoi. Nelipsit usturoi. Deci nici cu ăsta nu te Așa. oprești. După asta avem aici zeama de la fiertură. Punem niște zeamă de la fiertură în recipient, în tavă sau în ce vreți voi, da? Mai stropim după ce am terminat de cum. Mai dăm o dată puțin ulei. Și îl bagi la cuptor. Și după aia îl băgăm la cuptor timp de 60 de minute. Uitați cum arată. Da? Să vedem la cuptor. Fraților, le-am condimentat, merge la cuptor acum. Vă pup, ne auzim după. Te-am spart, v-am spart. Ia zic cum 2 tiramisu, 2 ciolane. Ce, mă, ești nebun la cap? Mai să pune tiramisu cu să pune ciolanele astea? Dai tiramisu, 2 ciolane. Poate ți le iau pe amândouă, hai. Stai cu minte că mai am 2. Stai cu minte, mă. Hai, te pup. Like, subscribe, share masiv, share.